Bine am găsit la primul meu videoclip. Astăzi o să fac brainrots. O să fac niște scări. Deci, vedeți aici este niște bani. Eu trebuie să iau ca să fac cât mai mulți. Deci, o să luați că am supun la sub, atât că sunt cam răcită. Da, așa, să puțin să am ducat trusa până afară și o să creștem cu tot, în continuu cu bani, cu tot așa, până o să ajungem cam la stadiul ăla, așa. Mamă, dar deja evoluăm în bănuți, se vede, așa. Și cine este veteran de Roblox știe că, cum se spune exact, că la un moment dat a fost un trend activat și că mai puteai ca să joci. Nu că mai puteai să joci, dar mergea unele cuvinte în chat. Dar, în fine, acum, hai să vedem ce fac și ceilalți. Ia ăsta cu Lucan B. Mai puțin și ajungem. Bă, merge să... să da rebirth. Dacă nu se da rebirth, fata asta, cred că e nouă. Da. Se pare că acum numai eu am scărie ce mai mă așteaptă aproape. Mamă, dar văd că sunt mai multe nivele. Așa, deci hai să continuăm. Da, și nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe dacă sunteți noi pe acest canal. Și da, odată ce mă urmăriți eu, o să-mi arăt fața la, nu știu, deci o sumă dacă le ziceți voi în comentarii la ce sumă și la care o să fiu de acord, o să dau o inimioară, un like, depinde acum. Ia că fata asta ia bani. Bro, what? Trebuie să verific și eu dacă merge. Uite, vezi la băiatul ăsta, să văd că își crește foarte repede. Deci nu că dacă fata asta blondă reușește, eu gata. Uite, vezi că dă și asta el bine. Nu te cred. Da. Și mulțumesc pentru cei 11 urmăritori. Chiar dați și mă motivează ca să continui creația mea și videoclipurile, să merg mai departe cu contentul meu. Chiar motivează să fac ceea ce îmi place mie. Nu duc mai mult. Scuzați-mă dacă o să cânt. Așa. Da, îi dăm rebirth. Acum ce trebuie? Bă, nu, bro, nu. What? Deci, efectiv era ca să mor. Bine, nu era chiar atât de tragic, dar n-am totuși. Era tragedie pentru mine. Ce nervam. No. Bro. What? Ok. Hai să continuăm. Păi, nu puteam să am bara asta de bar infinită. Și eu așa, nici de creat. Așa.
Iar trebuie să chinuie, se pare. Așa, acum hai să cumpărăm ăsta. Gata, l-am cumpărat. Așa. Continuăm. Avem ceva de mărit aici. Așa. Și da, cam atâta a ieșit până acum. Am ceva bani, o să mai cresc. Poate e posibil să ajung. Hai să vedem. Banii văd că cresc. Și în același timp rebărtul se apropie. Da, hai să continuăm. Da, și o să încerc să fac videoclipuri mult mai lungi, adică de vreo 13-14 minute, cam așa. Practic, cum fac creatorii mari. Da, și vreau ca să zic, să abonați și la Gamerul. Stai puțin, cam de acum se numește, o să vă scriu. O să pun aici un scris. Și, da, uite, așa se numește game. Așa se numește el, Gamerul, și cum ați văzut. Ok, noi să continuăm. Așa, mai punem una ca să fie, așa. Da, ignorați ce mai pare. Gata, mai scumpă. Stai, cum? Da, ignorați. Da, și eu o să vă arăt la final cum se numește jocul. Că, na, vă dați seama, o să ieși și o să vă arăt. Am revenit, deci jocul se numește da, nu mai știu, deci am o memorie scurtă din ceea ce vedeți și da, ignorați-mi apariția, telefonul meu. Apropo, nu se numește calculator, să le puteți să numește telefon. Deci aș putea mai rău să văd care cum e. Am revenit. Chiar dacă m-am amintit că nu mai vorbesc, hai să continuăm. Hai să vedem oare cât am făcut și câți bani vom avea. O să revin după aceea, pentru că am problemă. Gata, am revenit. Mi s-a învățat baia de reward, chiar dacă voi nu vedeți. Deci chiar dacă voi nu vedeți, mie mi s-a învățat baia de reward, dar nu se învățaseră. Acum mă mai mult. Ce convine? Am uitat. O să le facem. Asta e de viteză. O să le iau pe ăsta. N-am căutat de 2, cât să fac ăla. O dată la clare.
energie. Care e energie? Ca că n-avea cum ce să fie. Bă, nu asta acum. Aveva un sal. Bene. Un sal de 2, 3, 4, 5, 3 Robux. Aveam uitat că n-am Robux. Poate că aveam, ne cumpăram. Cam asta a fost videoclipul. Cum a fost Ark Brown și pa, pa!